Scrie acolo de ce e bine să investești în aur și în companii de minerit, îți apar niște link-uri, dai click pe primele trei link-uri, ai citit două, trei articole și uite așa ai devenit expert în metale prețioase, în aur, în argint și în ce mai vreți voi. Dar ce p***a de efect compus ai făcut în 2 ani? Ce dracu de efect compus se poate face în 2 ani vând low, dar ei sunt mereu pe 0 sau puțin pe plus? Ca să fie cât se poate de clar și să ne înțelegem de la început, nu mă interesează absolut deloc ce a vândut Bălănescu și de ce. Ce mă interesează pe mine este atitudinea acestor măscărici față de urmăritorii datorită cărora își câștigă pâinea. Scurt și la obiect. Deci o să vreau să ne uităm la acest clip, am vândut cripto, dar înainte de asta vreau să vă arăt altceva, un alt clip, minus 100.000 de dolari, am pierdut tot profitul, bursa și cripto sunt pe roșu, vine criza, bla bla bla. Înseamnă cripto. Dacă aș fi lichidat portofoliul de cripto prin noiembrie, aveam aproximativ 120-130.000 de dolari. În momentul de față am undeva la 20 ceva de mii de dolari în MyArk Exchange, cred că mai am 14.000 în MyArk simplu plus 14.000 de euro în Crypto.com. Practic, am cam ajuns de unde am plecat. Deci vreo 50. Prețul e-gold se poate duce în continuare jos până pe la 90, până la următorul suport, din ce am observat, din ce am văzut și la alții. Și am mai cumpărat la 280 când căzuse, am luat încă vreo 4.5 bucăți sau 170. Luni, când îmi intră bănuții de la YouTube, e perioada în care intră banii. Bun, de deci e clar că avea vreo aproximativ 50.000 la vremea aceea în cripto. Clipul este din data de 22 ianuarie 2022, deci acum un an și ceva. Și mai zice ceva interesant aici, pe undeva pe la urmă. Să ne zi emoțional, să nu vizi în panică, să nu cumperi în panică, să nu chill. Repet, Ethereum Gold, Value Stocks și în metale prețioase și ceea ce are legătură cu metalele prețioase. După care, sincer, aș cam face o pauză să vedem ce se mai întâmplă. Bineînțeles, trebuie să fii foarte calm, să nu reacționezi emoțional, să nu vizi în panică, să nu cumperi în panică, să nu chill. Chill că nu este capul de țară, era oarecum de așteptat. Adică, pe de o parte, mă bucur că s-a întâmplat asta, pentru că zguduie puțin investitorii speculativi, iar în cripto dacă o să... Aici e foarte important. Ce puțin în cripto, iar acum că s-au zguduit o parte din cei care investesc speculativ, o să facă loc celor care investesc în proiecte cu multă utilitate în piață. Exact ceea ce spuneam acum, cred că recent, o săptămână, două, trei, am zis de faptul că trebuie să vină o zgudeală puternică, un bear market 90%, ca să zgude speculatorii și investitorii care n-au nicio treabă cu partea asta utilă, că e util. El nu e speculator, să ne înțelegem, el e investitor. Ca să dea voie celor cu adevărat interesați, efectiv, chiar mă gândeam să fac un clip, .com Bubble 2 e pe drum, adică... Asta e frumos, .com Bubble 2. Bun, deci prin ianuarie 2022, Bălănescu investea, nu specula, în companii de mining, companii, nu știu ce, companii value stocks, zice el, crypto. O lună ianuarie 2022, care după cum vedem, S&P 500 era la apogeu, la maxim, all time high, da, la 4600 și ceva de puncte. Companii de mining, precum Rio, care este una dintre cele mai mari, la fel erau destul de sus. Ceea ce e și mai important este faptul că în ianuarie 2022 Elrond, EGLD, încă se afla undeva la 150, 160, chiar și 200 de dolari pe acolo. Acum un Elrond valorează 43 de dolari. Iar și mai interesant decât atât, ei nu știu cum să-i zic, investiția sa în Holorite, acest Rite, o criptomonedă care valorează în acest moment 3 cenți, iar la început de 2022, ianuarie, undeva pe aici, valora undeva la 1 dolar și jumătate, să zicem. Deci de atunci și până acum, Holorite a scăzut de la 1 dolar și jumătate până la fix 3 cenți. Iar în EGLD, în acest Rite și nu mai știu în ce alte criptomonede, Răzvan Bălănescu avea undeva, să zicem, la 50.000 pe vremea aceea. 95% din portofoliul meu cripto se află în ecosistemul Elrond. Țineți minte chestiile astea și acum hai să ne uităm la clipul care ne interesează. Am vândut cripto, postat acum aproximativ 9 zile, adică pe la jumătatea lui aprilie, să zicem. Cu acțiunile. Adică la fix un an și vreo 3 luni de atunci. Am văzut diverse comentarii. Când ne faci un update la portofoliu, când discuți despre cripto, când discuți despre bursă, ce se întâmplă cu acțiunile, ce se întâmplă cu dividendele. Ca să fiu sincer cu voi, mi-am lichidat mare parte din bursă și din cripto, mi-am lichidat, cred că aproximativ. Îmi place că începe și așa arogant, știi? Adică, bă, m-a stofrecat la melodie să vă arăt ce investiții am, ca să vă pot vinde cursuri. Hai că vă zic, sărăciilor. Adică nu e ca și cum el ar trebui să arate lumii în ce investește, bazat pe tot ceea ce spune cu un clip pe zi pe canalul de YouTube.
Nu, el face asta pentru că e cumva, tot bate lumea la cap. Mă rog. 50%. Mi-am lichidat din Elrond, oricum a stat cam degeaba în ultima perioadă, deși Bitcoin a crescut, Ethereum. Bun, deci a lichidat Elrond. M-a crescut EGLD nu prea. Dacă mă uit bine... Că Bitcoin și Ethereum au crescut, EGLD nu prea și dacă nu crește, ce faci? Vinzi. Nu ești speculator, ești investitor, să ne înțelegi. Banii foarte mulți se fac când cumperi, când e sânge, și vinzi când este euforie. Am făcut chiar un lucru foarte bun. Am lichidat mare parte din Ride. Undeva la 90% din Ride. L-am lichidat la... A lichidat 90% din Ride, da. 5 cenți și un pic. Undeva la, aș putea să zic... La 5 cenți. 80% din Utrust l-am lichidat pe la 0.11-0.12. Iar EGLD l-am lichidat, am lichidat undeva la... Din nou, 80% din el. La... Cam pe la 42-43. Bun, și 80% din Elrond la 40 ceva de dolari. De dolari. Dețin în continuare... Egold, Utrust, Ride, toate maimuțele pe care le-am arătat în trecut le dețin, adică undeva la 4... Asta cu maimuțele e maxim. 24 de maimuțe care îmi generează undeva la un Egold pe săptămână și practic cu ajutorul investițiilor pe care le am în continuare, care îmi generează venit pasiv, cu riscul că se degradează investiția principală, îmi reconstruiesc prin venit pasiv portofoliul de cripto fără să mai lichidez nimic în fiat. Bă, băiatul ăsta pune maimuțe și investiții în aceeași propoziție. Voi înțelegeți asta? Maimuțe și investiții în aceeași propoziție. Bă, maimuțe digitale într-un joc de căcat copiat după Clash Royale, ca multe altele, că așa se întâmplă când afli de bursă de pe Revolut și după aia treci de la uleiuri de motor și mecanică la educație financiară și vândut cursuri. Îi consider pe alții a fi speculatori și tu ești investitor în maimuțe digitale. Investiția mea tot, adică maimuțele mele acum valorează undeva la 3500 de dolari. Și mie îmi fac acum undeva la 200-250 de dolari pe lună. Dacă funcționează treaba asta timp de 18 luni, eu îmi recuperez integral banii pe maimuțe. Adică un egol pe săptămână din maimuțe și cu încă undeva la 750 de coat pe zi, am luat încă un gold NFT în coat, încă un silver NFT și mai am 27 de coins. What the fuck is coat? Urmează să iau încă un NFT în coat, deci în coat mi-am mărit chiar, aș putea să spun, investiția, nu am lichidat din ea, pentru că am statusul acela de ambasador, am plus 15%, am niște avantaje, randamentul încă este foarte bun, undeva la 40% pe an și... Ce pula mea e ambasador în coat? Poate mi-explică și mie cineva în comentarii. Nu că m-ar interesa, dar să facem engagement. Am continuat să cred în ei. Ei sunt semii offline, așa, adică au o afacere care pe termen lung eu sper că va crește, respectiv au stații pe care merge mașini electrice, Franța Tavă care produce curent electric, dorește să adopte în masă aceste mașini electrice și totuși există o rază de lumină, o rază de speranță, să zicem așa, pentru această companie care vrea să se și francizeze. În fine, deci investiția în coat în... Există o rază de speranță, da. Suntem investitori, nu speculatori. Atât timp cât există o rază de speranță, tot investitor ne numim. Cantina Royal și în U-Park. Mai am în U-Park 15 NFT. U-Park, la ce dracu mai e? Sunt cumpărate cu 2-3 e-gold. Acum sunt 5,5. U-Park este o... Atașcă, ne explic. Soluție de parcare interesantă care va fi în Polonia, ulterior în România și în alte țări. La început acum vor porni în Polonia. Sunt destul de la început. Am aflat de ei chiar din Seed. Am investit vreo 10 e-gold, mi-am lichidat, acum am făcut efect compus, mi-am lichidat undeva la 40 de e-gold, mi-am cumpărat NFT. Deci acum am făcut profit super frumos. Nu am discutat despre acest proiect foarte detaliat pentru că era la început, nici măcar nu s-au listat, nici măcar nu s-au făcut nimic, adică puteau fi efectiv o comisiune hit and go, țeapă la revedere, de pentru care nu mi-am permis să discut despre ei, nici măcar acum sunt listați, n-au făcut nimic, sunt doar comisiuni, se mișcă bine, echipa interesantă, dar din nou sunt doar comisiuni, discuție foarte mare, eu mi-am scos banii și aștept să listeze să ajung la acele NFT. Deci am în continuare niște investiții în zona cripto, dacă le fac în total, am în continuare cardul cripto pe care folosesc, primesc manetul gratuit, cashback în Crow și ce mai primesc. În continuare generez un 3-400 de euro pe lună din cripto și în continuare am investiții în cripto care, pe care dacă le adun trec de 15-20 de mii de dolari, deci n-am lichidat. Deci încă mai are 15-20 de mii de dolari în condițiile în care acum un an și ceva, când toate erau în vârf, avea vreo 50 de mii. Fiți atenți. Dat total tot ce aveam, am lichidat undeva la 50% dacă și aș putea să zic că am făcut un lucru bun. De asemenea, pentru cei care o să se distreze, că am vândut în pierdere, că nu trebuia să vând, că trebuia să aștept, că sunt fricos, eu sunt foarte, până la urmă sunt împăcat cu mine. E adevărat, nu am vândut din cripto atunci când era în vârf, dar, cum să zic, am ratat un potențial profit. Din ce am... Pe și unde investiția, dacă...
atâta timp cât tu te gândești, din păcate n-am vândut în vârf, îmi pare rău, n-am știut să vând acolo, trebuia să vând aici, trebuia să vând dincolo. Unde e investiția? Am investit eu, ce am scos, ce am făcut efect compus, ce comisioane am mai făcut, cashback și mai departe. Bă, frate, de ce p***a de efect compus ai făcut în 2 ani? Ce treacu de efect compus se poate face în 2 ani de la niște companii și criptomonede care au scăzut 50%, 70%, chiar dacă creșteau, nu aveai cum să faci niciun efect compus într-un an, doi. El a făcut efect compus în 2 ani. Ferească bunul Dumnezeu. Parte, dacă trag linie, sunt pe zero, chiar poate puțin pe plus. Investiția mea tot departe, dacă trag linie, potențial profit. Din ce am investit eu, ce am scos, ce am făcut efect compus, ce comisioane am mai făcut, cashback și mai departe, dacă trag linie, sunt pe zero, chiar poate puțin pe plus. Bă, ăștia-s cam mâțele alea, mă, și el și Vană, cam mâțele alea de sar de pe bloc, de din copac, de unde sar ele, și orice ar fi tot în picioare pică. Tipic amatoricesc, ei cumpără high, vând low, dar ei sunt mereu pe 0 sau puțin pe plus. Cumpără Elrond la 300, NIO la 40, ceva combinații de aur și metale și mereu sunt puțin pe plus. Iar dacă mă întreb pe mine, nici măcar 1000 de subscriber nu ar merita pentru asta. Și apropo, scrieți-mi în comentarii dacă știți vreo investiție la care Bălănescu a ieșit pe plus, dar chiar a ieșit pe plus, negru pe alb, și la care a activat dobânda compusă în 2 ani, așa pe repede înainte. Investivar Dumnezeu în dobândă compusă într-un an, doi. Investiția mea totală în cripto a fost undeva la 60.000 de euro de când sunt eu în acest spațiu până în prezent. Treptat mi-am mai retras. Investiția totală 60.000 de euro. Deci, asta înseamnă că dacă acum un an și ceva avea deja investiții în toate criptomonedele astea, aproximativ 50.000 de euro, într-un an de zile de atunci și până acum, el a mai investit undeva la 10.000. Deci cu 10.000, la o investiție de 50.000, într-adevăr, faci dollar cost average, mai ales la cât au scăzut, dar nu-ți scade prețul mediu foarte mult, investind aproximativ 20% față de investiția inițială. Cu toate astea, el a ieșit pe zero sau puțin pe plus. Deci, efectiv, mie nu-mi vine să cred cum un asemenea om care minte pe față și încearcă să aburească și încearcă să măsluiască totul și să are 80 și ceva, 90 de mii de subscriber sau cât are și îl urmărește o grămadă de lume. V-am zis de la început, nu mă interesează absolut deloc ce a vândut, cât e în cap, să fie sănătos. Deci mă interesează pe mine e atitudinea unui astfel de content creator față de urmăritorii săi, frate. Bă, fii onest, și el, și Vană, fii cinstit, mă, spune că acum un an de zile erai varză, de atunci până acum am învățat chestiile astea sau n-am învățat nimic, vând pe minus, mă sperii, nu știu ce. Oh, hell no! Vă îndemn să intrați într-o academie de trading, dar eu habar n-am să fac o analiză tehnică atâta timp când cumpăr mereu un punctul de sus, vând un punctul de jos. Și cam, asta, cam despre asta e vorba. Bă, fii cinstit, fii onest. Uite, ăsta sunt eu, am greșit. Dacă vreți să mă urmăriți, să învățați de la mine, din greșelile mele. Dar nu, ei se schimbă după cum bate vântul. N-au absolut nicio treabă cu investițiile. Dar în continuare se cred experți și vă învață pe voi să faceți nu știu ce și nu știu cum și vă mai vând și cursuri pe deasupra. Deci, mă rog. Din ei, am mai făcut efect compus, mi-am scos acum încă aproape 15-18 mii de dolari și mai am în continuare încă vreo 20 mii de dolari. Deci plus minus, n-am calculat la virgulă, plus minus cred că sunt pe zero sau puțin pe plus cu tot ceea ce am făcut. Asta fără să iau un calcul că am câștigat și niște bilete la loteriile pe launchpad-uri și așa mai departe. Deci dacă trag linie sunt ok, n-am pierdut, nu știu, 90% din portofoliu cum au făcut mulți. M-am întâlnit cu cineva în... Stați liniștit că și el a pierdut la fel ca ăia mulți de care zice. Na, dar nu fi prost să vă arate negru pe alb. Atât am pierdut, atât am câștigat, dacă am câștigat. Pentru că el e expert în metale prețioase și ajungem imediat și acolo. Ioana Brașov care îmi spunea că bă, am băgat 120.000, mai am 20.000, ce să fac? Frate, nu știu ce să faci, fiecare face cum știe, nu pot să-ți dau eu un sfat ce să vinzi și ce să faci. Faci ce știi. Eu am zis, bă, nu văd de aici înainte un raliu din ăla mega, nu știu cum se zvonește în piață și am preferat. Fix ca ăla care din 100.000 de euro mai are 20.000, fix așa, fix în aceeași situație și el. Sperat să pun pauză la măcar jumătate din fonduri, să le retrag. Acum probabil vă întrebați ce am făcut cu banii. Ei bine, în luna martie a fost foarte interesantă pentru mine, pentru că am avut multe cheltuieli. Am cumpărat o boxă, o să detaliez și despre asta în alt clip, o boxă de 15 metri pătrați finisată de care eu am nevoie pentru stocare, pentru business-ul meu. Încă o chestie pe care teoretic ar trebui să o învățați de la oamenii ăștia,
să aveți mereu pusă deoparte, vă spun ei, o sumă în caz de urgență, în caz că ai nevoie de bani, în caz că nu știu ce, să poți să te folosești de suma aia, să nu fii nevoit să-ți vinzi investițiile. Fix asta a făcut el. A fost nevoit să vândă pentru a-și cumpăra nu știu ce boxe de care are nevoie. Da. Pe metri 10.000 de euro, cu curent, cu tot ce vrei, finisată, cu geamă, lumină, deci nu e doar un box, iriez și am mai plătit și undeva la ca să o renovez. Și am investit în mining stocks și în metale prețioase. Ia să vedem. Ca să am investit într-o formă digitală și mai ales în mining stocks, adică o să vă las pe ecran în ce am investit. Am investit în companii care teoretic sunt foarte subapreciate. Motivul pentru care am investit în mining stocks este pentru că înțeleg bine domeniul de metale, îl urmăresc cu atenție de mult timp, iar dacă vă uitați la prețul minerilor, înțelege bine domeniul. Acum, spuneți-mi și voi mie, dragi tovarăși și urmăritori, oare cum poți să devii expert în metale într-un an, 2-3, în condițiile în care tu ai un magazin de întreținut, ai două canale de YouTube sau trei câte canale de YouTube o avea, unde postezi cel puțin un clip pe zi, oriunde ești, la studio, în Spania, în Italia, unde te mai duci tu în concediu, oriunde ești, stai și te filmezi, să nu cumva să ratezi să urci vreun clip într-o zi, pentru că din asta faci bani, din YouTube, ca să ne înțelegem, nu faci bani din investiții, faci bani din YouTube, faci bani fix de la cei ce te urmăresc, datorită lor ai o sursă de venit principală. Ei bine, când mai ai timp să devii și expert în metale prețioase peste noapte? Și vă zic eu ce expert e Bălănescu în metale, din 2-3 search-uri pe Google, mai mult ca sigur, și din citit câteva informații de pe cine știe ce site, eu pun pariu pe ce vreți voi, că nu a citit măcar un studiu de caz despre cupru, despre iron ore sau despre alte metale, mai știu eu care, din vreo sursă academică, să facă vreun proiect pe tema asta. Nu, pentru că nu are când, efectiv. E educator în domeniul metale prețioase, practic din citit primele 3 link-uri care îți apar pe Google când dai un search, scrie acolo de ce e bine să investești în aur și în companii de minerit, îți apar niște link-uri, dai click pe primele 3 link-uri, ai citit 2-3 articole și uite așa ai devenit expert în metale prețioase, în aur, în argint și în ce mai vreți voi. Și puteți să mă contraziceți că nu e așa, eu vă spun sigur că așa e și evident dacă nu sunteți de acord cu mine, n-aveți decât să mergeți să-i dați bani pe cursuri, ci să vă convingeți singuri. Raportat la prețul aurului, sunt mai multe ETF-uri importante în zona de mining, GDX și GDXJ, adică Gold Miners ETF și Gold Miner Junior ETFs, sunt la minime istorice raportate la prețul aurului și sunt șanse foarte mari ca acestea să crească. Din nou, sunt șanse foarte mari să vedem un bull market în metale prețioase, pentru că, în general, bull market-ul în metale prețioase vine după o perioadă în care avem multă inflație. Numai să nu vinzi înainte de bull market, știi ce zic? Ți-e și multă instabilitate, ceea ce avem în toată lumea, și văd un potențial mult mai mare în zona de metale și de mineri, un risc mult mai scăzut, pentru că metalele, cât să scadă, mai ales argintul, cât să scadă de aici în jos, oricum e la minus 50% față de all-time high-ul din 1980, de atunci argintul a căzut, a stagnat, a crescut înapoi, iar a căzut. E un metal de care avem mare nevoie la nivel mondial. Este cotat de foarte mulți specialiști ca fiind cel mai subapreciat activ din lume la momentul de față. Și din punctul meu de vedere, riscul este mai mic. E fix așa zicea și când a cumpărat Nio la 40 și discuta cu Vană, amândoi acolo un podcast, că e subevaluat, că a vorbit el cu nu știu ce experți și nu știu de la cine a auzit, de la specialiști, pentru că orice scriitor amator de articole, el îl numește specialist, nu știu de ce. Dar țineți minte asta, o să ne auzim când ciclul comodităților se va inversa și vom vedea atunci cât de mult succes a avut Bălănescu și cu aceste investiții în metale prețioase. Să țineți minte asta. Rewardul poate că nu este la fel de mare cum este în multe monede cripto, dar zona cripto, cel puțin în această perioadă pentru mine, este o zonă volatilă cu multe riske, în cazul unei prăbușiri masive. Eu atunci vreau să văd ce se întâmplă cu zona cripto. Bitcoin, într-adevăr, va rămâne cu noi, a crescut chiar peste așteptările mele de când am avut aceste incertitudini în zona bancară, zona financiară, la nivel mondial, dar vreau să-l văd când este adevărat, nu când îmi dă puțină panică. Atunci vreau să-l văd, nu că nu cred în el, pur și simplu vreau să-l văd, vreau să văd ce se face, sunt curios, ce se va întâmpla, nu cred doresc rău. Cât despre monedele cripto din piață, celelalte, în afară de de Bitcoin și Ethereum, dezamăgitor. Dezamăgitor că Bitcoin nu a crescut puternic și restul nu prea. Dezamăgitor și de vreo 2 ani de zile încoace v-a albit la cur cu cumpărați milioane de ride, de parc, de mai știu eu ce, conferințe pe la Paris. Te ferească Dumnezeu. Am 56.000 de ride, vreau să adun jumătate de milion. Să scadă, să scadă, să scadă, vreau să adun jumătate de milion. Dacă ajunge la 3 centi, 1 milion cumpăr de ride. Pentru că există acel risk-reward ratio de care am mai discutat. Prefer să pierd 30.000 de dolari decât să pierd șansa să câștig 1-2 milioane. Pentru că ride a fost $6.
mai multele mele, adică zona cripto, da, cu adevărat Bitcoin este un safe haven în comparație cu alte monede care momentan nu fac nimic sau lasă la fel de comisiuni. Și am investit undeva la 65.000 de dolari echivalent în mining stocks, care au potențial masiv. În 2008, dacă ne uităm la mineri, au crescut de 3, 4, 5, 8 ori, deci au crescut un pic după care au crescut puternic împreună cu aurul. Însă zic, pe mineri ai expunere directă către aur și către argint, fără să le deții, și mai primești dividende, le vinzi rapid, le cumperi rapid, fără să deții metalele, și pentru mine este lower risk investment, adică n-am cumpărat cu tot banii, dar am cumpărat treptat. Meanwhile, am luat și niște dividende. Am cumpărat, dacă vă uitați în portofoliu, am mult verde acolo, am plus 10%, am plus 5.000 de dolari. Unde să ne uităm? Unde e portofoliu? În Trading 2&2 am plus, de asemenea, aproape 2.000 de dolari. Asta cu asta m-am pregătit din timp. Peste tot e pe plus. Făcut-o când am văzut că începe să apară sângele și sunt de părere că de aici înainte s-ar putea să vină creșteri frumușele. Cu cât va fi mai mare panica... V-am zis, țineți minte că vom vedea cât succes a avut expertul în metale atunci când ciclul la comodități va inversa. Poate fie peste câteva luni, poate fie peste un an, 2, 3, vom vedea. Dar pentru el acum investițiile în metale... Aurul va crește mai tare, cu atât minerii vor face profituri mai mari. Băncile centrale la nivel mondial acumulează metale haotic, pentru că s-ar putea să pună la cale cât de curând o mică resetare sau o mică monedă sau ceva care să distrugă dolarul american pe termen lung. Și asta nu vor face decât ca metalele să crească. Dacă metalele vor crește, minerii vor crește, se vor face profituri, se vor da dividende, pot să le vând atunci și să cumpăr altceva care va fi la reducere. Adică am avut investiții mari în OMV Petrom, în nuclear electrică, în complet, companii care sunt ok, dau dividende, dar dividendele de anul ăsta care vor veni vor fi mai mici decât inflația, care e de 15-16% și în România, iar aprecierea acestor acțiuni deocamdată n-a fost foarte, foarte mare, deci în termeni reali este în ușoară scădere. E mai bine decât deci nici pe BVB nu prea mai e mulțumit acum că nu se mai dau dividende așa mari. Eu v-am zis de acum un an, mai bine de un an de zile, că nu e momentul de investit în companii energie și mineri și că nu o să mai vedem prea curând dividende ca în 2022, pentru că în 2022 a fost un an special pentru această industrie, pentru aceste sectoare, dar ele dezamăgite acum că în 2023 dividendele vor fi mai mici ca în 2022 și nu prea îi mai place nici pe BVB. Nici aici n-a speculat. Tot a investit. Tot e banii la bancă, dar este în ușoară scădere. Ei bine, cu metalele și cu minerii, mă aștept pe termen mediu să vedem o apreciere frumoasă. Ăsta este motivul pentru care am făcut această mutare. Cumva am făcut-o pentru a mă proteja, pentru că nu vreau să-mi văd cum dispare din portofoliu minus 90%. Știți foarte bine cum spune Warren Buffett, rule number one, don't lose money, rule number two, don't forget rule number one. Adică regula numărul 1, să nu pierzi bani, și regula numărul 2, să nu uiți regula numărul 1. Din păcate... Și tu lichidezi când ești în cap. Dar nu ești în cap, ești puțin pe plus. Mi-am luat-o odată cu cripto în 2021, nu-mi permit să-mi o iau a doua oară. Adică mi-am luat-o în sensul că puteam să lichidez niște sume frumoase, nu am făcut-o. A doua oară, nu. Urât, bă, urât, urât, cât de urât. Efectiv, eu nu pot să concep că poate exista o asemenea atitudine a unui influencer, pentru că este un influencer, dacă te uiți prin comentarii și citești comentariile la clipuri, o să vezi că o groază de oameni care fac ce zic el și care apoi, evident, și-o iau în barbă. El face banii din YouTube și atitudinea față de toți acești oameni este una de neimaginat pentru mine. Nu vreau să mai repet aceleași greșeli. Mă poziționez favorabil mie. Mă poziționez favorabil pentru, nu știu, ce am studiat, ce înțeleg, ce pricep, ce îmi place, ce mă pasionează. În mod evident, zona asta de mining este și o zonă relativ riscantă pentru că te bazezi pe alți terți, nu ca și când ai ține metalul fizic în mână, deci apar riscuri. Însă sunt niște riscuri diversificate. M-am băgat în mai multe companii cu renume, cu balance sheet-uri foarte bune și așteptăm să vedem ce se mai întâmplă. Cam asta am făcut. Tare mi-aș dori să văd ce companii are în portofoliu și să verific ce balance sheet au acele companii. Să văd la ce spune el, la ce se referă el când spune un balance sheet foarte bun. Dar puteți să vă imaginați și singur oricum. Făcut în această perioadă, nu uitați că eu nu sunt consultant financiar, eu nu vă spun ce să faceți, eu doar vă spun ce am făcut eu. Eu vă spun ce am făcut eu și puteți să puneți niște semne de întrebare, să vă documentați și să faceți ceea ce știți voi pe propria voastră răspundere. Și nu uitați, pentru cei care poate că sunteți interesați de metale prețioase, că am un mic curs de o oră care costă... Cam ăsta e Răzvan Bălănescu, nu pot decât să urez baftă tuturor celor ce încă îl urmăresc. Mai am mulțele mele, banii mulți, banii mulți.